ziua și bine v-am regăsit la Sănătate și Frumusețe! Temperaturile ridicate ne dau tuturor bătăi de cap, dar o alimentație corespunzătoare ne protejează sănătatea și ne dau mai multă energie. Pe lângă apa plată, care uneori se elimină rapid din corp, fără a hidrata țesuturile, specialiștii recomandă consumul de fructe și de legume suculente, deoarece acestea asigură necesarul de fluide pentru organism. În timpul verii suntem supuși la temperaturi foarte ridicate, care duc la deshidratare, pot să ducă la degradarea pielii, uscare, deshidratarea pielii, a părului, radiațiile solare ne afectează în totalitate. Sunt probleme legate de circulația sângelui, sunt afectate persoanele care au probleme cardiovasculare, poate să le crească tensiunea din cauza căldurii, persoanele care suferă de obezitate, iarăși se simt afectate, apare o transpirație excesivă, persoanele cu varice, care au în general o retenție de apă, iarăși suferă din cauza temperaturilor extreme. Iarăși un alt aspect care ne afectează în timpul verii, diferențele de temperatură dintre mediul exterior și încăperile unde este aer condiționat, și atunci organismul nu se poate adapta rapid la aceste schimbări bruște și pot să apară răceli de vară, dureri de cap, spondiloza datorită curentului, afecțiuni dentare, dureri de urechi, tot așa din cauza curentului sau din cauza aerului condiționat, laringite, faringite. Iarăși un alt lucru important de care trebuie să ținem cont, lichidele foarte reci și alimentele foarte reci pe care oamenii tind să le consume ca să se răcorească, nu fac bine. Nu este bine să folosim alimente la temperaturi extreme. Deci este recomandat la temperatura încăperii. În această perioadă cu temperaturi ridicate, cel mai adesea apare deshidratarea din cauza consumului redus de lichide. Specialiștii avertizează că lipsa lichidelor din organism poate duce la afecțiuni grave, de aceea trebuie să ne hidratăm corespunzător. Pentru că vara organismul elimină mai multe lichide decât de obicei, trebuie să ne hidratăm corespunzător. Atunci când nu-i oferim organismului o cantitate suficientă de apă, apare deshidratarea, iar corpul va elimina toxinele într-o formă concentrată. Apa plată sau ceaiurile fierbinți desunătoare, mentă, ghimbir ori ceaiul verde sunt remediile cele mai importante împotriva deshidratării. Dar în afara lichidelor mai există și numeroase alimente care ne satisfac setea. Astfel, adoptarea unei diete bogate în fructe și legume proaspete și un consum de cel puțin 2 litri de lichide pe zi sunt principalele măsuri pe care trebuie să le luăm în zilele caniculare. Este foarte bine de știut că un pahar de iaurt natural produce aceeași hidratare ca și un pahar cu apă. La fel de potrivit este și laptele dulce. Acesta reechilibrează aportul de calciu și magneziu care are de suferit din cauza transpirației abundente. De asemenea, și brânza telemea, dar nu foarte grasă, reechilibrează aportul de sodiu din organism. Deshidratarea apare din cauza transpirației excesive. Corpul încearcă să-și regleze temperatura, să o mențină constantă. Prin transpirație se pierd foarte multe săruri minerale și atunci persoanele cardiace, care oricum au o problemă, consumă și diuretice și au probleme cu pierderea de săruri minerale, trebuie să acorde o importanță acestui aspect. Iarăși sunt persoane care nu consumă suficiente lichide, deși este indicat. Se știe că minimum de lichide recomandate ar fi de 2 litri, 2,5, dar în timpul verii trebuie să crească consumul de aceste lichide. Corect ar fi cam 1 litru de lichid de apă, este recomandată apa plată, la 20 de kilograme de greutate corporală. Deci o persoană, să zicem, la 60 de kilograme, spre exemplu, ar avea nevoie cam de 3 litri minim.
dar nevoile cresc în funcție de expunerea la temperaturi ridicate, mediul în care ne aflăm și o mare importanță pentru o hidratare corectă o au lichidele, este indicat să fie lichide sănătoase, apă plată, cu suc de lămâie, sucuri naturale făcute din fructe proaspete, din legume, ceaiuri din plante, să se evite alcoolul, care deși mulți optează pentru o bere să se răcorească, dar alcoolul deshidratează celulele și este nociv pentru organism în exces. Băuturile carbogazoase conțin foarte mult zahăr, care creează un pH acid în organism și acidul acela nu este benefic nici pentru stomac, nici pentru sănătatea organismului în general. Este bine, cum am spus, să evităm temperaturile extreme, deci să nu mergem direct la frigider, să luăm o sticlă cu apă rece ca gheața când suntem foarte încălziți, veniți de afară, pentru că atunci apare riscul să afectăm stomacul, să apară dureri de gât, răceli, laringite și alte probleme. Vara, persoanele cardiace riscă agravarea bolilor de inimă și a hipertensiunii. De aceea, această categorie de persoane trebuie să acorde o atenție sporită sănătății lor în această perioadă. Haideți să vedem de la specialiștii în nutriție ce alimente trebuie să consume cardiacii pentru a nu suferi neplăceri cauzate de căldură. Persoanele cu probleme cardiovasculare se simt afectate. Temperaturile ridicate duc și la dilatarea vaselor de sânge, poate să crească tensiunea arterială din cauza căldurii. Trebuie să evite expunerea, mai ales în orele amiezii, când nu este recomandat să se umble pe stradă. Trebuie să se hidrateze foarte bine, să consume lichide. Alimentele, iarăși, trebuie să fie ușoare, multe fructe și legume proaspete care conțin și ele multă apă și ajută la o hidratare rapidă a organismului. Iarăși este recomandat să aibă grijă și la o mișcare ușoară, să nu facă eforturi excesive, mai ales când este căldura aceasta puternică. Îmbrăcămintea să fie ușoară, din materiale naturale, culori deschise. Ce alimente ar trebui să consume aceste persoane în perioada de vară? Ca și alimente, deci vara cel mai recomandat, mai ales că este sezonul și găsim din plin fructe și legume proaspete, consumate cât mai mult în stare crudă. Ele asigură și un aport de vitamine, antioxidanți, cum sunt fructele roșii, cireșele, căpșunile, fructele de pădure au foarte mulți antioxidanți, au vitamina C, care sunt benefice și nu doar pentru persoanele cu afecțiuni cardiovasculare, pentru toată lumea. Să nu consume multă sare. Sarea în exces oricum duce și afectează organismul, duce și la retenția de lichide în organism, edeme, umflături și poate să crească tensiunea, consumul excesiv de sare. Lămâia poate fi un înlocuitor în alimente la persoanele care nu au voie, țin o dietă și nu au voie un aport de sare, sau există înlocuitori de sare cu mai puțin sodiu, pot să opteze pentru aceste produse. Deci fructele, legumele, astea sunt în primul rând. Trebuie să evite grăsimile, carnea grasă de porc, de vită, să opteze pentru o carne mai slabă, pește făcut la grătar sau la cuptor, pui, curcan, nu conțin nici grăsimi așa de mult nocive ca să ducă la creșterea colesterolului. Trebuie să se evite consumul excesiv de dulciuri, în special zahăr. Vara putem opta pentru fructele proaspete, miere, produsele apicole, sunt de un real folos, au foarte multe vitamine, minerale, oligoelemente și ajută pentru tot ce ține de sănătatea organismului.
Pe lângă disconfortul termic pe care îl aduce canicula, căldura excesivă accentuează un fenomen neplăcut, umflarea picioarelor. Problemele apar mai ales atunci când trebuie să stai ore în șir la birou. Există însă câteva trucuri pentru a scăpa de senzația neplăcută. Tot în această perioadă și persoanele cu afecțiuni reumatice au de suferit din cauza temperaturilor ridicate din timpul verii. Crampele musculare, edemul, epuizarea termică, ori mai grav șocul termic și chiar decesul pot fi consecințe ale expunerii la soare timp îndelungat, cu atât mai mult dacă există vulnerabilități organice. Căldura sufocantă reprezintă un factor important de stres chiar și pentru organismul sănătos, atenționează specialiștii americani de la Centrul de Control și Prevenire al Bolilor, iar în lipsa unor măsuri de protecție, starea de sănătate poate fi pusă în pericol. Persoanele care au fie probleme reumatice, fie probleme circulatorii, varice, ulcere varicoase, pot fi afectate din cauza căldurii. Cei cu varice, picioarele se umflă, apare retenția de apă, vasele de sânge se dilată. Și atunci este bine să optăm și pentru o alimentație sănătoasă și suplimente alimentare, plante care să îmbunătățească circulația, să protejeze vasele de sânge, să le tonifice, cum este, de exemplu, castanul, extractul din sâmburi de struguri, care este și un antioxidant, dar protejează și capilarele, vasele de sânge. Afinele, iarăși, sunt foarte recomandate. Fructele roșii, cireșe, căpșuni, zmeură, mure, fructe de pădure, protejează și vasele de sânge datorită antioxidanților. Sulfina este o plantă care fluidifică sângele, urzica, ginkgo biloba îmbunătățește circulația și avem un produs care putem spune că include aceste plante și este benefic, un tonic circulator în bază de miere de albine, care sporește foarte mult efectul plantelor, conține și sulfină și ginkgo biloba. Leurda, iarăși, este un detoxifiant și benefic și pentru circulație. Avem și un tonic anti-hem, care este recomandat datorită compoziției și pentru problemele legate de varice, pentru hemoroizi, sunt tot niște vene inflamate. Tonifică vasele de sânge, împiedică formarea cheagurilor, ușurează circulația, senzația de picioare grele. Foarte important este și hidratarea, o încălțăminte adecvată pe timpul verii, folosirea unor creme naturale cu extracte care să îmbunătățească circulația și să tonifice vasele, tot așa pe bază de castan, pe bază de mentol, camfor care răcorește, pe bază de viță de vie sau sâmburi de struguri. Deci este o gamă largă, avem de unde opta pentru aceste senzații neplăcute până la urmă în timpul verii. Mai apare și foarte des senzația de oboseală, așa cum ne spuneați înainte. Cum putem să prevenim și să ameliorăm această senzație? Senzația de oboseală, moleșeală, poate să apară tot datorată căldurii excesive. La un moment dat, poate în timpul zilei, ne simțim vlăguiți, storși de energie, mai avem energia suficientă pentru a ne desfășura activitățile și poate să fie datorat nu numai căldurii și pierderii de minerale prin transpirație de săruri minerale, pot apărea căderi de calciu pe timpul verii sau scăderea glicemiei, persoanele care se confruntă des cu furnicături, cârcei, crampe musculare, unghii aspre sau degradate, părul, pielea aspră, trebuie să opteze pentru un aport de săruri minerale naturale, de exemplu, calciu, magneziu, zinc, potasiu, din surse naturale și din alimentație. Din surse naturale, orzul verde, extractul de alge, spirulina sau alte alge marine, din alimente, produsele lactate, iaurtul în special este un aliment foarte recomandat în dieta de vară, este răcoritor și are și culturi lactice probiotice care protejează flora intestinală, are și un aport de calciu, iarăși din uleiul de cătină,
conține mai multe vitamine și minerale și ajută organismul să lupte cu starea de oboseală, previne anemiile, o stare de slăbiciune, de vitalizare. Avem produsele apicole, despre care am menționat, polenul, lăptișorul de matcă, mierea de albine, și avem un produs care conține toate aceste extracte într-o combinație foarte bine dozată, un tonic energizant. Poate fi folosit și în această perioadă, persoanele care se confruntă cu o stare de oboseală, lipsă de energie. Conține și cătină, și orz verde, și ginkgo biloba, și produse apicole, măceș, deci are o gamă foarte largă de extracte. E greu și pentru adulți, dar mai ales pentru copii să facă față temperaturilor ridicate. Oriunde ne-am ascunde, acestea ne pândesc la tot pasul. De aceea este foarte important ca părinții să îi ajute pe cei mici să treacă peste această perioadă într-un mod cât se poate de sănătos. Și copiii, într-adevăr, care sunt mai sensibili, ei trebuie să aibă o grijă foarte mare în protecția pielii. Este un aspect foarte important în timpul verii, pentru că radiațiile solare acum sunt din ce în ce mai periculoase și afectează pielea. Este valabil și pentru copii și pentru adulți. Să fie folosite creme cu protecție solară, să fie de calitate, să fie aprobate și să aibă protecție UVA, UVB. Dacă sunt în compoziție extracte naturale, este și mai bine, cum este untul de cacao, uleiul de morcov, uleiul de cătină, ce conține beta-caroten. Beta-carotenul este foarte bun antioxidant, protejează pielea, protejează ochii. Se găsește în morcovi, în caise, în uleiul de cătină, cum am spus. Uleiul de măsline, iarăși, dacă se găsește în aceste cosmetice de protecție solară, este recomandat. Iarăși, o atenție importantă la copii trebuie să fie privind consumul de lichide la temperaturi foarte scăzute, să nu răcească. Dacă frecventează piscine, bazine, trebuie avut grijă să nu dobândească o micoză sau o dermatită, probleme de piele. Ar fi indicat și ceva, dacă sunt copii sensibili, ceva de întărire a imunității. Chiar dacă este vară, pot să apară răceli, pot să apară diferite iritații ale pielii din cauza căldurii, din cauza clorului din apă, transpirația excesivă și sunt produse care ajută la fel, produsele apicole, plantele echinacea, vitamina C, zincul, se găsesc și în tonicul nostru imunitar, care merge și la adulți și la copii și îl recomandăm cu multă căldură. Iar ca și alimentație, bineînțeles, fructe cât de multe, proaspete, să nu consume băuturi gen Coca-Cola, mai bine un suc natural făcut în casă, să nu le dea foarte multe dulciuri cu zahăr, ciocolată, înghețată, și înghețata este foarte căutată pe timp de vară, dar nu este foarte sănătoasă. Mai bine optează pentru o înghețată făcută în casă, dintr-un iaurt, din fructe proaspete, ouă de casă, și atunci există variante naturale și pentru înghețată. Și mult mai sănătoase. Și mult mai sănătoase. Trebuie să aibă grijă la consumul de alimente gen chipsuri sau patiserie. Astea iarăși sunt recomandate a se evita pe timpul verii și iarăși un lucru foarte important, să fie proaspete, să fie cumpărate și consumate în condiții proaspete, să fie crude, să nu existe riscul de apariția unor toxinfecții alimentare dacă produsele au un termen de valabilitate scăzut sau au fost expuse temperaturilor ridicate, au fost păstrate în condiții necorespunzătoare. Sau probleme digestive, pot să apară enterocolite, diarei, care sunt frecvente în acest sezon estival. Apa este foarte importantă, ce fel de apă se consumă și temperatura să nu fie
foarte scăzută. Un alt ajutor pentru copilași și pentru adulți totodată în sezonul vacanțelor sunt probioticele, care mențin flora intestinală sănătoasă și elimină riscul apariției acestor probleme de tranzit intestinal. Pe lângă neplăcerile pe care le poate provoca organismului nostru, vara este un bun prilej ca să scapi de kilogramele în plus. În această perioadă nici nu trebuie să urmezi o dietă drastică, pentru că alimentele bogate în nutrienți și sărace în calorii și consumul ridicat de apă te pot scăpa de kilograme fără să depui prea mult efort. Iarăși un alt aspect de care trebuie să ținem cont vara, mai ales că alimentația este mai ușoară și așa se și recomandă, grija pentru dietă, pentru siluetă, în primul rând. Ne este și mai ușor să slăbim, prin transpirație se elimină și foarte multe toxine. Alimentele ușoare, legumele și fructele conțin multe fibre, multă apă, enzime care ajută și digestia, dau și senzația de sațietate și atunci, ajutând și cu un supliment adecvat, tot pe bază de plante, efortul este mult mai ușor sau este susținut și se obțin rezultate mult mai bune. Mișcarea este altfel, acum putem profita de înot, este sezonul piscinelor, bazinelor, o plimbare seara pe răcoare și atunci, împreună cu o dietă sănătoasă, fără grăsimi multe, fără alimente fast food, salate cât de multe, sucuri, lămâie, apă plată cu lămâie, limonade, dar ar fi indicat să nu fie îndulcite cu zahăr, miere sau cu îndulcitor natural. Iar plantele care pot să ajute la detoxifiere, reglarea metabolismului, care să taie pofta de mâncare, să scadă apetitul, sunt păpădia, anghinaria, nuca verde, care reglează și activitatea glandei tiroide, urzica, argila, fibrele din cereale, din semințe de in, din tărâțe. Tărâțele de ovăz sunt foarte căutate în ultima vreme și sunt foarte sănătoase. Se pot consuma și la micul dejun, alături de un iaurt sau fructe, împreună și cu cereale integrale. Aceste plante și nu numai se găsesc în compoziția tonicului 90-60-90, preparatul nostru, care vine în ajutorul persoanelor ce vor să slăbească, să elimine toxinele, care consumă multe medicamente sau toxine acumulate în urma consumului excesiv de alcool. Totodată reglează metabolismul, reglează funcționarea glandei tiroide, sânzienele și păpădia din compoziție ajută în acest aspect. Reglează tranzitul, conține și aloe vera și sena, persoanele care au predispoziție la constipație sau ajută să regleze. Și pe toate căile se elimină toxine, prin transpirație, prin piele, prin efectul diuretic, se curăță rinichii, ficatul datorită plantelor cu efect detoxifiant, protector, păpădie, sânziene, sunătoare, argila din compoziție, iarăși este un detoxifiant și mineralizant totodată. Deci și produsele apicole combinate cu aceste plante ajută la un mod de slăbire sănătos, pentru că nu se pierd mineralele și oligoelementele necesare în această situație. Multe persoane care urmează diete drastice sau țin cure de slăbire pot să fie fără vlagă sau anemice datorită lipsei de vitamine și atunci produsele apicole compensează acest lucru. Un mod de slăbire sănătos. Câteva recomandări, sfaturi pentru o vară sănătoasă. Hidratare cât de multă, a se consuma special apă plată cu suc de lămâie,
Este bine să evităm expunerile îndelungate la soare, să protejăm pielea prin creme naturale cu factori de protecție adecvat și vârstei și sensibilității individuale, să consumăm suplimente cu rol antioxidant, cum este beta-carotenul, seleniul, zincul, ceaiul verde și se găsește și ca supliment, se poate folosi și sub formă de ceai. Să profităm cât mai mult de fructe, pepenele roșu, pepenele galben, care ajută și pentru păstrarea unei siluete armonioase și aduc și un aport de vitamine, reglează și ajută și la hidratare, totodată datorită conținutului ridicat de apă. Să facem mișcare pe răcoare, ar fi indicat, haine legere. Atât pentru astăzi, până vinerea viitoare, toate cele bune, la revedere!